Cine nu a auzit de Jean Paller? Este fără îndoială un nume de referință în teatrul de comedie. Nu te saturi să-l auzi și cu siguranță ajungi să te doară burta de râs. Ce bun e! Șefule, să fiu al dacă înțeleg! Să-mi foarte clar că vor franzelă tăiată felii, salam de Sibiu, făcute sei în vișuri, pormă să le aduci vin de cotești de alumar, câteva sticle la trei sferturi, ce făfâie, apă minerală sau sifon. Du-te acolo. S-a dus după vreo ori, m-a învățat lecția că mai vor aia de băutură și după alte vreo trei ore, se duce să vadă dacă muții mai vor ceva. Când toți muții te iau, oho, atâta, aho, atâta, pavă, atâta, șefule, s-a dus repede. Am văzut la ei toată, atâta, panată, așa la zice, lasă-i în pace, lasă-i în pace, cântă. Ce face? Cântă. Ce cu cântă, șefule? Bă, da, nu ești pușca și cureaua lată, ce bărbat am fost odată. Jean este un artist cu școală și se poate lăuda că a fost elevul marelui Demrădulescu. Nu prea există scenă pe care să nu fi urcat și țară unde să nu fi colindat. Toată lumea râde și îl aplaudă de fiecare dată când urcă pe scenă, dar câtă lume se întreabă cine este de fapt Jean Paller? Cine se întreabă unde locuiește, ce mănâncă, cum își plătește facturile sau cum stă cu sănătatea? Cine se mai gândește de fapt la actor după ce el a coborât de pe scenă? Oh, e actor. Oh, e artist. Rămâneți alături de noi. Astăzi, actorul Jean Paller ne lasă să-l vedem și să-l cunoaștem așa cum este el în afara scenei. Să cadă cortina și să vedem împreună ce e dincolo de ea. Doamnelor și domnilor, după cum ați văzut, o ediție excepțională, Jean Paller, pe care îl cunosc de foarte mulți ani, în platoul nostru. Bună seara! Invitație! Și bine ai venit, Jean! Ți-a crescut părul față de ultimul moment în care ne-am întâlnit. Da. Încă n-ai ajuns... Ții regim, da. Încă n-ai ajuns să o egalezi pe Maria Dragomiru, ai promis că să ai părul mai rău. În de vile, fără dar și poate. Asta e zic. Dar am pe cineva care se ocupă de părul meu. Îl întreții greu? Poftim? Îl întreții greu? Nu, el mă întreține pe mine. Nu, n-am auzit să întrețin părul. Dacă te... Să întreține din ce îi dau eu. Să te văd și eu la reclame la șampon pe, da, pe da, televizor. Da, da, da. Dacă da. L-ați ocolit până acum, să știți că ar putea să fie chiar un personaj central al industriei șamponului de acum încolo. Este, părul e potrivit pentru așa ceva. Hai să intrăm altfel în scenă, Jean Paller. Jeane, tu ai avut toate aturile ca să fii un comedian pur sânge, de top. Din toate punctele de vedere. Însă, paradoxal, ești în același timp aproape o figură tragică. Cred că ai fost un om foarte sensibil. Și ai un suflet special. Oamenii preferă să vadă latura asta veselă, pentru că, sigur, ești făcut pentru așa ceva și să se bine dispună în preajma ta. Mă uitam la acest banc, m-ai spus și la fosta mea emisiune, o mulțime de bancuri. O paranteză, și râdeam cu lacrimi. Că de, dar, latura da. Mea de râs pe ei mi s-a întâmplat de când m-am născut. Da. Tata era în armată și sunt brașovean. Da. Te-ai născut în Brașov. M-a născut cu mama și a ridicat, cum se face, ridică copilul. Aveți un băiețel. M-a arătat lui mama. Și a puvenit o râsă pe mama. A râs mama, asistenta, doctorul, ginecologul, râsete perupte când mi-au văzut moaca. A venit și tata, că l-au anunțat repede, vino că am născut. Vine tata, mă vede, râde și ăla, vă două zile ardeleni care râd, să-ți dai seama,
imediat să povânească râsul, îi trebuie să cugete. Da, da, da. Nu, l-a povânit râsul, a râs și a râs și după vreo două ore a zis, foarte, că era un tip foarte înalt și foarte, foarte solid, așa și da, mare. Și zice, gata, canar de-al, gata cu râsul, luați-l pe ăsta și aduceți-l pe al nostru. Dar fiindcă nu se mai născuse niciun copil în ziua aia în spital, a trebuit să rămâi acolo. L-a luat, m-a luat. Auzi, da, lăsând gluma la o parte, apropo de asta, te-ai născut cu un pigment mai pronunțat, așa. M-au făcut cu jaluzele trase. Cu jaluzele trase. Da. Taică tu a întrebat-o, tatăl tău a întrebat-o pe mama ta dacă a cunoscut pe altcineva în perioada respectivă. Nu am îndrăznit. Nu. Nu am îndrăznit. N-ai întrebat niciodată. Nu. Și nici mama nu ți-a zis. Și culmilor că frații mei sunt și atenți spre blonzi. Eu sunt singurul. Dacă pe vremea lui Ceaușescu eram la TVR și prezentam Bună dimineața România, prin anii 84, 85, 86, cam vreo 3 ani la rând am prezentat, sub bagheta, sub îndrumarea regizorului Mărăscu, da. Ștefan Mărăscu. Da. Frații celebri, Tudor și cu Ștefan. Și era, am prins, nu toată lumea avea televizoare color, erau și alb-negru și îi atenționam, nu schimbați programul, nu umblați la televizor, nu s-a ars. Așa e imaginea, știi? Că era pe alb-negru, eu culoarea asta, fundalul trebuia să bage vrând nevrând în spate alb. Da. Ca să iasă un pic, să mă da, fășu în evidență. Da. Dar în timp că îmbătrânind, am mai albit, da, din pricină de iubit. Da. Ai debutat furtunos, așadar, în familia ta, ai strânit hohote de râs din prima. Auzi, de-aia am citit, nu știu ce fel de băiat ai fost, dacă ai fost genul rebel sau mai retras la locul lui. Am citit însă că erai nebunit după ciorba de griș a mamei tale. Da? Ciorba de griș, din griș, ce e? Da, era nu, de găluște? Supă cu găluște? Nu, sau nu, supă de găluște. Asta era, nu? Da. Supă de găluște, că și da, eu sunt. Zeamă, sunt, când se zice în Ardea. Sunt topit după supă zeamă cu de găluște. Zeamă de găluște, zeamă de tăi cu găina din curte, cocoșul din curte, grăsimea faină. Da. Mâncai o supă din aia, mai ales și după o obeție, era, știi, cum se spune? Vindecat. Canalul București-Mărea Neagră, adică spăla tot, n-aveai treabă. Cum ai fost în adolescență? Nu mă prea încadram în tiparele epocii. Da, în formatul, să zic eu, în ghilimele, a generației mele, a celor de afară care se jucau. Eram absorbit de pictură, de sculptură, de preferam să stau în casă, să desenez. Serios? Mama mi-a descoperit latura asta și ea mi-a pus creionul în mână și m-a învățat cum să desenez. Erau niște penare la vremea aia, când eram eu copil, să zic clasele 1, clasa 1-a, care avea un trompetist pe ea, că în recreație ieșea unul cu trompeta și suna așa, să te dea recreația cu trompeta. Da, da. Și avea pionierul ăla cu trompeta și primul desen l-am făcut unul la unul pe cel după penar. Și mama a zis, super fain, arăta și lui tata, super fain, hai să încercăm altceva. Și am desenat, mi-aduc aminte, o frunză de mesteacă, o frunză de castan, am de trecut pe partea de toamnă în acuarele, că nu ne permiteam vopțele color, cele de ulei, care costau da, foarte mult. Dar acuarele, da. Și cromatica frunzelor a toamnei, care pentru mine, pentru foarte mulți, pentru marea majoritate, toamna, mai ales la munte, că stau în Sinaia, dar nu neapărat pentru că stau în Sinaia, dar la pădure, miile de culori pe care le are toamna, nu se le regăsești în niciun anotimp și în niciun fel de pictură. Nimeni nu a putut să redea unul la unul culoarea toamnei. Numai că pe mine mă întristează că toamna, prin culorile ale ei, se ascunde sub culorile ei, ascunde de fapt moartea, pentru că frunzele pleacă, desfrunzesc, da, copacii rămân goi și este o tristețe pentru mine,
pentru sufletul meu, până când revăd primăvara și primii muguri pe care merg, pe cuvânt de om, de enorm de multe ani din copilărie, merg și mângâi și sărut, pentru că este o, a revenit la viață. Este o și ai reușit, ai reușit să transpui pe pânză atunci în adolescență? Da, da. Am picat foarte mult timp. Bun, deci puteai să fii un pictor, un sculptor? Am trăit o perioadă bună de timp în tablourile care le pictam. Da, nu aveai voie să vinzi la liber, pe stradă, că te lua poliția, te lua miliția, cum era în vremea aia, și mai ales ilicitul. Venea imediat la tine, dacă ai autorizație, dacă ai dreptul să faci ceea ce faci. Dar aveam prieteni care erau la fondul plastic și care aveau așa ceva, licențe, să zic eu, diplomele care le atesta dreptul de a picta și a scoate la expoziții, la vânzare. Și printre tablourile lor le introduceau și paletau. Și unul, da, două de ale mele. Și se vindeau bine, bine, binișor, chiar foarte bine unele, și făceam niște bănuți. Eram foarte fericit. Mă regăseam în culoarea, terminația gândurilor și a privirii este în condeiul cu care scris sau al pensulei. Cum ai reușit să faci migrația asta de la zona asta artistică, transpunere pe pânză, pictură, sculptură, către comedie? E, sigur, nu eram astâmpărat la școală. Așa. Deloc. Trebuia să învățăm abecedarul, să zicem, să iau de la clasa întâia. Profesoara preda abecedarul și bastonașele și eu găseam să strâmb, să mă joc cu bastoanele, cu bastonașele, cu liniuțele, cu... și făceam fel de fel de aiureli. Venea la mine, pe vremea aia te cărpeau, nu era ca ziua de astăzi, îl ia de ureche, îl dau părinții în judecată. Atunci te cărpeau ca să înveți. Și venea la mine, bă, ținea, mă, palere, bă, dar ție nu-ți intre mintea în cap. O să te spun lui taică, tu mi-era o teamă de tata fantastică, știi? Cred că și de moarte, dacă vrea moartea, nu mi-era așa frică. Și când auzeam de tata, treceam la locul meu. Fiind de aiurit și zăpăcit și scriam poezii tâmpite, aiurite poezii, îmi dăduse Dumnezeu și mi-a dat harul ăsta și le dădeam la colegi și se împrăștiau în toată școala. Și unele mai haioase, altele mai puțin, depindea de starea pe care o aveam când scriam. Și profesoara de limba română ținea un gen de club, de cenaclu, să-i zic eu, literar, și o trupă de teatru a școlii. Și așa s-a întâmplat. Și mă întreabă, nu vrei să joci teatru? Eram în clasa a patra. Și am zis, cum să nu? Da, îmi plăcea de copil să fiu centru atenției, să se uite lumea la mine. Cum să nu? Și am jucat în piesa de teatru Iorgu de la Sada Gura sau Salba Dracului a lui Caragiale. Eftimie Umbețiv. Cu mustață, cu au venit la sfârșitul de an școlar, am pregătit tot pentru vacanță de vară, am pregătit la revedere clasa a patra cu piesa de teatru. Trăia la vremea aceea o voce de radio de copil, Silvia Chicoș. Și a venit în juriu Silvia Chicoș. Dumnezeu s-o odihnească, mulți ani de atunci. Și a aplaudat fantastic. Tatăl meu, eu neștiind până în ziua aia și neavând contact cu machiajul teatrului, mi-au pus nas, mi-au pus mustață, perucă albă, cu păr grizonat alb, cu cușmă, căciulă pe cap, moldovean fiind eu. Și eram slugă la o casă de boieri. Și contra niște, la jumătate țuică, să zic, o cinzeacă, cum era la vremea aia, turnam pe boier ce face. Da, da, da. Față de boieroaică, fără să știe boieroaică, și boieroaice ce face boier. Și turnau unul la altul și îi dădeau cu o cinzeacă, eram machitor. Și ieșeam pe scenă după o cinzeacă din aia, beat. Și ies pe scenă și tata îl întreabă pe director, că se cunoșteau. Dar fiul meu când intră?
Și directorul zice, păi pe scenă. Tată, să se uită muntele ăla de om, așa, și zice, dar care e din ei? Zice, ăla beat. Ai, ai. Dar filmul nu e așa. Și eu nu cunosc băiat. Era supărat. Se zice, e machiat, e... Ai, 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 au fost în pivniță. Ăsta iară umbla la vin. Vezi ce bătaie îi dau eu lui ăsta. Vai de el, nu știu ce l-așteaptă. Directorul chema Codiță și zice, Codiță, mă neapalere, așa joacă, e scenă, face pe băiat. Asta că știu eu. Vezi ce bătaie îi dau. S-a terminat spectacolul, toți copiii felicitați de părinți, cu flori, cu... au urcat pe scenă, ieri singurul care n-a venit pe scenă. Și îmi făcea doar așa. Ai, ce am făcut? Nu știam, zic, nu mi-a plăcut. A, m-am dus, a demachiat, m-a demachiat, a venit să mă ia. Și a intrat în cabină când îmi scotea roșul din obraj, da. Că făcuse nașul, era roșu, roșiate... pe obrajii de bețiv, știi? Da, da, da. Și m-a văzut când mă ștergea. Nu asta l-a atras sau l-a blocat, ci nebunia de a veni și a mă prinde de umăr și să-mi spună, ajungem noi acasă. Ai mers în pivniță. Hai să vezi tu. Hai să vezi tu ce pătești acasă. Și eu zic, n-am făcut nimic, n-am fost în pivniță. Suflă. Suflul lui tata. N-ai băut? N-am băut. Atunci cum erai beat? Păi am jucat teatru. Păi tu joci teatru față de mine. Băi, băune, băi, tu joci teatru față de mine. Și a înțeles acasă, mama l-a potolit. Da. Lasă că e fain. Și am mai jucat același program care l-a făcut pe scenă fraților lui tata și lui mama. Ca să convingă tata că pot juca rolul ăla după scenă de beat fără să beau. Și am adoptat, jucând în ani, am adoptat rolul de bețiv, rolul de șprițar. Are o plajă fantastică de a aborda diverse subiecte. Unu, doi, nu că ai să găsești băutor care să vorbească coerent. Uh-huh. Dă dintr-una într-alta. Bineînțeles. Iar revine la ce a zis, îți mai spune de vă două ori același lucru, de trei chiar. Și e un fel de refugiu al meu în timpul spectacolului, privind publicul, să știu către ce mă duc, cam ce vor în sală, pentru că încerc pe mai multe stradele, să zic. Dar e senzațională povestea asta și apropo de reacția tatălui tău, înțeleg că a fost destul de aspru. Foarte aspru. Foarte aspru, nu? Era singur om de care mi-era frică în lumea asta. Bătaie din greu? Ai luat? Ai luat? Sau nu te-a bătut? Era cel mai bătut din casă, dar nici nu se discuta. Care a fost cea mai mare prostie pe care ai făcut-o atunci, dacă putem să folosim asta în perioada aia? Îmi plăceau peștișorii, apăruseră acvariile cu peștișori. Uh-huh. Erau niște peștișori micuți roșii, Xiphophorus herenius, se chemau Xipho, da. Pentru acvariști. Știu ce vorbesc eu. Și un acvariu de 1,5 litri, cam atât. Uh-huh. Făcut din cornier, cum se făcea în vremea aia, cu chit, cu geamuri, cu chit, cu... și doi peștișori. Am făcut schimb cu bicicleta mea, o bicicletă nemțească, Naumann, mi-aduc aminte ca și acum, i-am dat-o o lună ca să-mi dea acvariu cu peștișori. Și am venit cu acvariu acasă. Și fiecare aveam bicicletă, că tata a cumpărat și spunea, cel mai fain ca să te menții, e să faci gimnastică, să faci mișcare, fiind pe munte, urcând pe munte și... bicicleta, de merge până la piață, luai bicicleta. Și i s-a spart cauciucul la bicicleta lui, s-a desuflat cauciucul. A vrut să ia pe ta. Și a zis că ia o bicicletă din magazie. Ei lați erau să jucau pe afară cu bicicletele, nu știu unde erau plecat, și am rămas singur, eram acasă, lucram de zori eu acolo. Sau nu mai știu ce făceam. Și a zis, eu iau pe lui Ion, aia nu era bicicleta. Vine în casă, unde e bicicleta? Când am auzit unde e bicicleta, i-am zis, mi-au furat-o. Cine ți-a furat-o? Nu știu. Cum nu știi? Nu știu. Bine, o să-mi spui. Pac centura, când a văzut că scoate centura, Doamne, când o dea cu centura. Zice că bate covoare. Dar când a văzut că scoate centura, zic, eu am dat-o. Cui ai dat-o? Lu Stanciu.
Cum i-ai dat-o lui Tanciu? Mi-a dat acvarul ăsta micu pe serios și am dat bicicleta. Bă, fâțele astea mici, vezi, bă, tu de o bicicletă n-au, man. Ai ce bătaie am luat. Te-a bătut din cap. Ai de capul meu, da. Mă așezam pe fund și imediat în minte întregea bicicleta și peștișorii. Cam așa se făcea educația pe vremea aia. Greu. Da. Greu. Da. Generația și a voastră și a noastră mai prins da. Cum să zic, modalitatea asta de a educa copii. Așa că poate de-aia în ziua de astăzi, sigur că nu pledez pentru așa ceva, nici mie nu-mi place genul ăsta de educație, dar sunt oamenii din ce în ce mai sensibili, poate și din pricina faptului că nu mai există această asprime în relațiile dintre părinți și copii. Aici e de discutat. Eu sunt împotriva acestui mod educațional. Tata, de exemplu, nu m-a lovit niciodată, n-a dat niciodată noi. Și de-aia sunt foarte impresionat de genul ăsta de povești. În schimb, au ieșit niște oameni din situațiile astea, paradoxal, din genul ăsta de educație, au ieșit niște oameni excepționali. Dar apropo de alcool, în ce relație ai fost cu alcoolul? Respect reciproc? Respect reciproc. Singurul lucru pe care nu-l făceam, nu beam înainte de a intra pe scenă. Mi s-a întâmplat o singură dată. Pe grilă, la teatru, erau trecute spectacolele de-a lungul săptămânii în curs, sau săptămânii respective, și s-a întâmplat o modificare. Pe exemplu, joi, în loc de să am liber, a băgat spectacolul nostru și vineri spectacol cu Stela Dumnezeu Soarte și cu Arșinel. Midnight Paler sau Midnight Color era spectacolul în care jucam, mi-aduc aminte. Fiind liber, mergeam unde se adunau pictorii, actori, cântăreți, da. La Boema, la grădina Boema. Și acolo, pericioice, întâmplarea face să treacă de la tehnic 2 și să mă vadă gardul ăla de fier foarte liber, așa, degajat. Puteai să vezi cine e în grădină. M-au zărit la masă. Să trăiești, Jeane. Ce faci? Haide din coace. O bere? Dacă dai matale, fac. Le-am cestit cu câte o bere. A băut bere, s-au dus la... Două bere le-am dat. Au băut, s-au dus la teatru. Bițu Fălticinanu Dumnezeu să-l ierte. Nu era un om așa calm și cera respect, enorm de mult de respect pentru teatru. Și a simțit pe ăștia băuți. Grosit de-a băutură. Mă, voi ați băut? Păi am băut o bere. Ne-a cinstit Nea Jean. Care Jean? Paler. Pe unde e Jean Paler? La grădină, la Boema. Cum să fie la grădină, la Boema? Era 4 ceasul. 4 și un pic. La 7 începea spectacolul. Dați-o fugă repede și aduceți-l de la grădină. Da. Și m-au adus de la grădină. Și pe scenă jucam rolul de șprițar. Viața din rai și din iad. Și dacă le citeai invers, mi-a venit lucrul ăsta pe moment, era iar dai. Și în iad, iar dai. Că uite, dacă citești invers și când ajungi în iad, dai. Da. Și iar dai. Și mi-eșeau poantele. Aplauzele alea pe care le luam au fost la jumătate. De ce să mă ascund? Da. Dembrădulescu fiertat era în culise să mă asculte, să vadă ce dracu mai zic. Și, scuze că drăguiesc, ce dracu mai zic? Și mă întreabă că am ieșit după scenă și am și fugit să nu stau cu el de vorbă, că îmi spunea, ai fost bun, am râs. Da. Și ne vedem după 2 zile. Și mă întreabă, ce ai avut pe alaltă țară? N-am râs mai deloc. Și zic, Bibule, îți spun la mori, zi, eu beat, joc mai bine trez. Și zice, cum? Eu beat, joc mai bine trez. Cum adică? Pe alaltă chiar eram betătul, că m-au luat de la restaurant. Mă, tu ești, nu ești zdravă pe cuvânt de om, da? Să nu te mai prind. Da, nu beau la cârciumă, înainte de spectacol, nu am băut. Dar în rest, jucător bun. Mai e o chestie interesantă. Am spus că ești o figură aproape tragică.
Probabil că oamenii nu știu sau nu au dat importanță sau nu au fost atenți la informațiile care au apărut în presă. Pentru că ai făcut prea mult să râdă și atunci probabil că nici nu s-au interesat foarte mult de partea asta dramatică a vieții tale. Ai avut foarte multe episoade, cum să zic eu, la limită de sănătate, cu probleme de sănătate. O să ajungem să vorbim și despre ele, pentru că e important și pentru că sunt niște concluzii de tras de acolo. Vreau să te întreb însă, din cauza femeilor, câte infarcturi ai făcut? Păi dacă iau așa, până acum eram îngropat de puțin vreo 1000 de ori și dezgropat. Cred că trăiam dintr-un infarct în altă. Nu, din nu cauza pot să-mi dau seama. Nu-ți dai seama câte... Nu pot să-mi dau câte... seama câte puteam să fac. Singurul lucru era că eram foarte bun ascultător. Ai încercat relația cu femeia? Da, foarte bun ascultător. Ai încercat în relația cu femeia? Am iubit femeia mai mult decât băutura. Și amândouă la un loc viața mea. Dar de ce ești singur acum? De ce ești, de ce nu te-ai oprit într-un loc? Nu știu cine a fost marea ta iubire sau... Dacă... Am avut o viață grăbită. Viață grăbită. A trebuit să depășești momentele alea. Nu puteam să stau locul lui. Ai fost căsătorit de vreo 4 ori, nu? Da. 4 ori, e ceva. Nu l-ai depășit pe Tăricianu, pe Călin Popescu Tăricianu, dar ai încercat. Să fiu cinstit, timpul nu-i pierdut. Pe stradă încă întorc capul, zici că girofar de poliție după Puștoaice și ele întorc capul după mine. La spectacole vin să ceară autografe. Deci stau mai putea. Și marea majoritate de mai tineret, cum zic eu, puiet. E puiet. Și nu zic nu. Am primit zeci de ori, am uitat numărul, dădeam autografe cu fotografia mea și dădeam autograful. Și avea deja bilețel scris cu numărul de telefon să o sun. Și era și pe vremea cu telefonul fix, cu 25 de bani la de stradă, public. Și până cu telefonul mobil, care a însemnat enorm de mult. În 96, când a apărut, o prietenă, o iubită mea, a cumpărat telefonul, a zis toată lumea, artiști cu tare, au așa ceva și tu să nu ai, o tipă cu foarte mulți bani. Și mi-a cumpărat telefon. Gata! Aveam și numărul de telefon trecut pe autograf. Poza mea și dedesubt să sar etapele. Telefon. Da. Să sar etapele. Și dădeam că m-a învățat Naele Zărescu să pun numărul de telefon. Pentru că dând autografe mă cunoaște lumea, știu de unde să mă contacteze. Nu era Facebook-ul, bla bla, ce există în ziua de astăzi. Și pentru o nuntă, pentru un botez, pentru un parastas, pentru... n-am ținut cont. Banii n-au miros, lacrimile le aduc, râsul îl aduce la fel. Am jucat. Și pentru partide, și pentru nunți, și pentru parastas, și pentru botez, și pentru divorțuri. Am jucat la un divorț. Culmea culmilor, că după spectacol, după distracție, după cheful de la restaurant la Cismigiu, mi-aduc aminte că așa acum, s-au despărțit în fața restaurantului. Ea a plecat la casa ei, el la casa lui. Dar toată noaptea și-au ținut petrecerea de divorț împreună. Petrecere, după divorț, au ieșit din tribunal și au venit la restaurantul Cismigiu. De ce? Că de obicei românii se despart urât. Adică cu scandal. Da. Scandal. La tine cum au fost divorțurile? Cum? La tine cum au fost divorțurile? Despărțiri frumoase. Serios? Adică, da, sunt prieten cu marea majoritate și în ziua de astăzi, cu nu marea majoritate, o parte din ele. Pentru că foarte multe din ele nu mai am numerele de telefon, sunt căsătorite. Mă refer la soții, nu la iubite, concubine, amante. Nu mai știu. Da. Dar câteva... Mă refer la despărțirile de soții. Au fost grele, dificile sau... Da. Păi nu, te întreb, au fost dificile despărțirile sau... Nu. Cu scandal? Nu. Ca oamenii maturi ne-am despărțit. Chiar și pe vremea tinereței, când aveam 20 de ani, sau după ce am venit din armată, apelam la înțelegerea faptului că între noi nu mai poate continua. Nu căutam și nu aveam sămânța de scandal. Dar
nu îmi plăceau discuțiile care îmi jigneau cât de cât un pic sufletul sau ființa, și nu îmi plăceau, sau nu îmi plăceau genul de femei care ridicau tonul la mine. Nu le acceptam și nu îmi plăceau, pentru că ne fiind fumător, pe cele care miroseau a tabac, de o la ce o pupam, ziceam, jur că pup scrumiera. Mi-a beau două pahare de vin ca să mă potolesc, să mă obișnuiesc cu mirosul, cu gustul. Dar nu le acceptam, nu-mi plăcea. Auzi, eram la antenă, cred că la Acces Direct, când ne-am întâlnit prima oară, sau la Național, nu mai știu, nu mai contează. Și ai povestit, era într-o dispoziție specială și nu știu cum s-a legat vorba și ai spus că ai o problemă cu moldovencele, ai o boală pe moldovence. Am avut multe necazuri în incidență, cer scuze la toată zona moldovencii. Dă-mi niște exemple. Ce ți s-a întâmplat? Am avut prietene moldovențe și motivele nu le dau, n-are rost. Da. Că nu vreau să supăr și nu are rost să deschid chiar așa sufletul, să pun totul pe tavă. Nu. Orice. Nu vreau. Cu fiecare, adică înțeleg că ai insistat totuși, ai încercat și cu una, da, cu alta, da, în zona, zona aia geografică. Relație pasageră, așa, gata. Nu, dar mă refer la faptul că ai mai încercat la Moldovenia, adică n-ai avut una singură și ai tras o concluzie. Ai încercat la mai multe. Nu, am zis că poate e o întâmplare. Da. Am încercat și a doua, deci a doua întâmplare. Știi cum e? E o vorbă în Ardeal, dacă doi spun că ești beat, al treilea are rost, te culci. Eu am fost beat de câteva zeci de ori. M-am tot dus la Moldovence și am cunoscut și... N-a mers. N-a fost să fie. N-a mers, nu. Nu s-a legat. Dar te-ai și căsătorit cu moldovence? Nu. Deci doar relații. Ardelence, oltence. Ardelence și oltence. Da. Cu astea te-ai căsătorit, le-ai considerat mai de casă. Da. Și așa a fost? Da. Au fost mai de casă decât moldovencele? Da. A avut și o unguroaică care era fantastică. Păi de ce n-ai rămas? Mă depăcea și frumoasă și gătea bine și mă cotrobuia peste tot. Trebuia să știe absolut tot ce fac. Tot absolut. Da. Mă chiar mă urmărea. Genul ăla de femeie acaparatoare, posesivă. Da. Ea, în mintea ei, credea, trăia cu ideea că sunt proprietatea ei. Da. Sunt multe femei care gândesc. Da. Nu, și Ildico, chemasul Ildico, scuză-mă, din Cluj. Ildico, scuză-mă, dar... Îmi pare rău. Da. S-au gătat drumurile noastre. Fison Lataș. Da, în maghiară înseamnă la revedere. La revedere. Bun, deci ai încercat și ungur aici, ai încercat cu ardelence, ai încercat cu oltence, cu moldovence. Cele mai rapide de gură... Sunt oltencele. De gură. Cu gura. Au uite de când vorbesc. Am înțeles. Cerească, da, cu care te-ai înțeles cel mai bine? Am un segment anul meu. N-ai o nișă. O mare parte din ele. Nu te-ai nișat. Nu. Dar marea ta iubire a existat? O astfel de poveste? Da. Este în Israel și... Chiar de dimineață i-am urat o zi bună și... Ați rămas în relație, îmi răspunde, ok? Da. Serios? Vine la spectacolele când merg în Israel. A mers de foarte multe ori. E căsătorită. Are doi copii. A terminat Institutul de Teatru aici la București. Deci tot actriță. Da, actriță. Și ce nu, ce nu s-a legat? O întâmplare care nu am putut-o ierta. Și... mereu m-am condamnat pentru relațiile la care am ținut foarte mult, că nu am fost îngăduitor. Am fost foarte, foarte exigent. Ai fost foarte exigent în relația cu femeile. Da, și să-ți spun mai românesc, am fost răutăcios. Adică puteam să plec capul un pic, să fiu înțelegător, să accept. Toți greșim în viață, greșeala este omenească, este a noastră, ne naștem și murim cu ea. Și n-am avut principiul ăsta. Este foarte important ce spui, pentru că, într-adevăr, după ce ne înțelepțim, ne maturizăm și ajungem la o vârstă în care nu prea mai
Nu, nu. Nu prea mai nu, nu. Pasiunea, sau nu, dacă nu pasiunea, cum să zic, entuziasmul necesar pentru tot felul de situație genul ăsta, ajuns să înțelegi că puteai în anumite momente să fii altfel, să vezi viața altfel, să fii mai relaxat. Da, cam se întâmplă și în carieră, și în carieră. 40 de ani să înțelegi într-adevăr viața și sensul ei. Da, deci ai fost exigent în relația cu femeile. Chiar vreau să te întreb dacă îți reproșești ceva pe latura asta. Te-am spus, îmi reproșești și încă mă urmărește faptul și că nu am fost îngăduitor, că n-am știut să iert până în zilele de astăzi. Deși ești un tip cu o savoare specială și ai un omor excepțional. Da, da. În iubire ai mers pe ideea de, cum să zic, dragoste totală, fără niciun fel de, nuanțe. Am iubit cu patimă și fiecare femeie, acum să nu credeți că am avut 1.000.000, fiecare femeie... Doar 2.000. Am găsit... Bine. Accept. Da. Și... Nu, un pic cât mai puține. Da. Tăricianu a avut 2000. Și Vadim, Ilie Năstase. Vadim și Ilie Năstase s-au bătut în numele de genți. Și Mădălin Voicu. Ce? Și Mădălin Voicu. Mădălin, da, iar altul. Și Mădălin Voicu, care mi-a povestit că avea un răbuj, avea un catastif unde le-a trecut. Am avut și așa ceva. Le-a trecut pe toate, cu numere de telefon, cu tot, ca să nu le uite, cu nume, cu nu știu ce. Am avut și așa ceva. Și la un moment dat, una dintre iubite a prins chestia asta, i-a descoperit dosarul. Răboajele. Da, așa. Și a zis, băiatule... Și l-a nenorocit, l-a făcut ferfeniță și a uitat, dar știa că erau vreo 2000 la un moment dat de femei. Da, care avusese relația. Da. Am făcut și eu. Era momentul ăla, nebunia tinereții. Adică, cum să spun, exista sentimentul, înțelegi? Dar nu era cel profund, cel 100%. Uh-huh. Îi trecea o perioadă bună de timp ca să ai o femeie, să trăiești cu o femeie. Să fie cu tine, să o iubești, să... Mi-au cu aminte că te duceai la întâlnire cu buchetul de flori. Cu... Obligatoriu. Întâlnirile cele mai frecvente erau la ceas la universitate. Toți ziceau ceas la universitate. Unde le vedeai la universitate? Da, de ce? Și erau care aveau numărul meu de telefon și nu le mai știam. Și veneam la universitate ascundând sub haină 3 garoafe sau 3 trandafiri sau ce găseam, crini, și ascundeam și vedeam pe câte una urcând scările la metro, urcând scările și zâmbind. Și zâmbeam și eu și când se ducea, luam alt umbrăț. Aulor, nici asta nu e. Da, mi s-a întâmplat de zici de ori. Nu cred. Apărea la mine, ce faci? Mă aștept de mult? Mi s-a întâmplat să sun în loc de cineva, pe cineva, să sun pe altcineva cu același prenume. Da. Merg la întâlnire la Cireșica, Brezoianu, Brezoianu. Cireșica este Cișmigiu, da. Cișmigiu cu Cogălnicianu. Da. Acolo era cârciuma unde veneau Finotara. Am prins-o și eu în studenție. Acolo venea Bănică Seniorul, Tapalag, Nicu Constantin, mulți veneau acolo. N-a fost Marian Vanghelie pe acolo, prin personalul care deservea la mese? Așa se spune. E o legendă în sensul ăsta. Cum? E o legendă în sensul ăsta. Cred Da. Am fost și am jucat cu mulți dintre ei. Și pe scenă și la masă. Așa. Și ziceai că... Și stau eu cu trandafirii în mână, că era cald vară, frumos cald afară, cu trandafirii în mână și apare... Tipa pe care o cunoșteam. Bună, ce faci? Eu așteptam pe cealaltă. N-am știut, pe ea am sunat-o. Bună, ce faci? Bine, ce te fac? Tu ce faci? Stând de vorbă, mai spun 2-3 glume, că toată viața asta am făcut. Să fiu cinstit, viața pentru mine a fost o glumă și e o glumă. Și cred că de asta nici nu mă dovedește să mă ia Sfânta Varvara, știi? Și
Am stat și am stat și după vreo jumătate de oră, poate 40 de minute, nu știu cât, ea îmi zice, dar ce facem, stăm în stație aici, nu mergem? Și eu mă uit la ea și zic, unde se merge? Tot uitându-mă la ceas, că nu vine aia. Nu să cred, da. Și ea zice, păi m-ai sunat că mă scot la o bere. Exista Buturuga în Cismigiu, da. Restaurantul Monte Carlo, oh God, știi? Da, da, da. Și la Buturuga bere, cânta fanfară, promenadă, alte vremuri. Și zic, oh, cum să nu? Atunci am conștientizat că am sunat în altă parte. I-am dat florile, hai în Cismigiu, și am stat cu ea la parole, la bere, la... Dar nu vrei pe ea. Nu o dorei pe ea. Așteptam și cer iertare, poate că întâmplător se uită la televizor și își aduce aminte, i-am spus ce s-a întâmplat și am cerut iertare, scuză-mă, știi? Și mi-a zis, ești un afemeat normal, de care mi-e jenă. Și îmi pare rău că am stat cu tine la masă și am băut bere și mi-ai făcut o după amiază frumoasă. Finalul a fost sub orice critică. Te bătu joc de sufletul meu și de mine. Mi-a dat cu florile în ochi, mi-a zgriat obrazii de la Tranda și că m-a bătut cu florile, a plecat. Și n-am mai văzut-o nici până în ziua de azi. Ăsta e un moment, da, dramatic. Da, da, ai atins un suflet nevinovat, l-ai stăvit. Da, mi-a părut rău, da, regret. Dar sunt și femei care te-au înțeleg că te-au rănit. Care? Dacă tu ai mai rănit și tu din când în când, înțeleg că sunt și femei care te-au rănit da, și te-au afectat foarte tare. Da, da. M-ai povestit la un moment dat și o să ajungem și spre, migrăm spre alte zone, cu umorul tău inconfundabil, că la un moment dat ai fost cu, cred că o domnișoară, și cred că e mai recentă povestea, care te-ar fi înșelat cu un zugrav. E poantă sau? Cum? Cu un zugrav. Te-ar fi înșelat cu un zugrav. Da, da, da. E adevărat? Da, da, da. De unde l-a, cum l-a găsit pe ăla, bă, zugrav? Nu înțeleg. Era zugravul tău sau? Făcea naveta București, Sinaia, venea la mine. Da. La Sinaia. Și... întâmplarea a făcut să nu mergeam la București, că stătea împreună cu părinții, avea un băiețel și nu prea mergeam la București eu, n-am fost niciodată de fapt. Și avea niște bani puși deoparte, aveam gânduri chiar să ne căsătorim și ea a zis să zugrăvească casa, mai rămân bani și ce pun eu, luăm un apartament apropiat lângă și a chemat zugravul, unul de ăsta cu mușchi, cu... și să nu mă ascunde ea, cum nu m-am ascunde aproape toate, n-am avut de ce să mă ascunde, exista Facebook-ul, început să nebunea, da, Facebook-ului, da. Și îmi știa parola după, de la Facebook, îi știam parola, că am zis o relație merge pe cinste și vă respect. Mm-hmm. Sufletește, suntem, cred că, perechea sufletului, unul cu altul, cinste și respectul, în decurs de timp îl vedem cât de cinstit și de respectos suntem unul față de altul. Și nu prea intram pe Facebook, mă bombardau cu mesaje, cu... și mi-era greu să tot astez, să stau acolo, mă termina ecranul de computerului, lumina computerului și luam pauză și nu prea mă încânta, nu prea stau pe Facebook. Și nu știu, într-o zi, zic, hai să accesez la ea pe pagină. Ce-o mai fi pus? Nu cu cine mai vorbește sau ce face. Ce mai punea foarte iubitoare de fotografie, de flori, animale... Și avea niște fotografii foarte reușite. Un Canon făcea fotografii cu el, dar extraordinare. Mm-hmm. Și surprindea așa niște fotografii inedite și îmi plăceau la culme. Și intru și găsesc o conversație între ea și unul. Te aștept la mine, la cafea, la... Hai că ai mei nu sunt acasă, dorm la noapte la noi, îl culcăm pe la mic și... Și ai zis gata. E bomba atomică. Bomba cu hidrogen, că nu mai aveam oxigen în creier, hidrogen, și am sunat-o.
I-a zis, da, ce e, iubitule? Bă, zi-mi și mie. Păi data, la ora, mâine, nu mai rețin data, era a doua zi. La ora cu tare mă primesc să vin la tine? Și a făcut pauză. Stop, stop cadru. Și zice, a, păi sunt de serviciu, lucrat în medicină, în minister. Și zice, pe mâine fac gardă și nu sunt liberă, dacă vrei pe weekend, a, sunt liberă, dar ăla, care aflase numele, da. Poate să vină mâine, culcați copilul cu... Și s-a blocat. Și a zis, de unde până unde? Păi ți-am descris pagina de... Atât să nu te ducă mintea, conversația să o ștergi și să o lași, înseamnă că ai făcut-o din adins, ca să-mi dai papucii, să realizezi că, de fapt, și drept nu ești pentru mine, lucru care, la revedere, și așa trebuie. Și ea mi-a zis, bă, să fiu recunoscătoare, îmi place ca bărbat, îmi place ca om, îmi place orice. Îmi place că ești haios și la un lucru care doare, tu găsești ceva de râs, dar eu nu prea sunt, să rea de muscă, să zic mai românește, nu prea sunt la locul meu, știi? Și a făcut întâmplarea să-l plac și asta e. Dacă îți mai convine relația, o continuăm, dacă nu, nu. Dar mă lași din când în când să mai vin de grana. I-am zis, scuză-mă, nu mă calci în picioare. În primul rând, că nu m-ai călcat fizic. Mi-ai călcat sufletul și apoi mintea. La revedere. Da. Asta a fost. Ai fost un tip exigent, sigur că peste așa ceva e greu să treci. În schimb, ai trecut prin niște episoade medicale, dacă nu femeile au stat la baza lor, ai avut o vulnerabilitate, probabil că te-ai consumat foarte mult în interior. Ai fost genul care s-a consumat foarte mult în interior. Ai trecut prin vreo 4 infarcturi sau episoade de genul ăsta, nu? Da, da. Scena este foarte grea. Uh-huh. Vezi un lucru, te întreabă colegi în culise, ai emoții. Ce tot le spuneam, normal că le-am. Și ca să nu mă mai întrebe, le spuneam, vându-o înainte să intru la scenă, cu un număr 2, venind mai devreme la scenă, la culise, care te interesează, vându-o roabă de emoții. Că fiecare seară este un început de spectacol, o premieră. Chiar dacă ai jucat și l-ai mai jucat, este premieră, pentru că vin alți oameni. Nu știu ce public e. Sunt alt public. Pot fi unii care au venit și te plac și mi s-a întâmplat de foarte multe ori, care mă plac, am segmentul meu de public, care vine să mă vadă și au venit și de 2-3 ori să vadă. Și sunt curioși să vadă dacă spun același lucru, dacă fac am aceeași gestică, dacă... Dacă atunci improvizez, trebuie să stai în priză și emoțiile, nodul ăla în stomac, consumul ăla până ajungi la microfon, își pune amprenta pe tine. Doctorul mi-a spus în față, cardiologul, emoțional, consumă emoțional, ai inima consumată ca unuia de 90 de ani. Domnul Paler, sunteți foarte tânăr. La ce vârstă ai făcut primul infarct? Primul la 34 de ani. Nu cred așa ceva. Da. La 34 de ani ai făcut primul infarct? Primul l-am făcut. La 34 de ani. Ioan, ești bine, ai 70 de ani, ai trecut prin... După aia am dus-o bine, n-am avut treabă. Uh-huh. Tratament l-am ținut, să zic, aproape un an. Uh-huh. După un an de zile... Am revenit la viața mea normală, la mișcare, la bicicletă, la sport, la... Și ultimele 3 episoade... După aceea s-a întâmplat acum 10 ani. S-a întâmplat cel mai greu. Și trag de el. Dar nu asta e problema. Problema este că am o ambiție prostească și nu mor cai când vor câinii și joc. Lumea încă vine să mă vadă, iubesc, îi respect. Ai povestit că, de exemplu, la unul dintre episoade, ultimul, dacă nu mă înșel, ai crezut că e ultimul, că este definitiv, că se termină. Și vreau să, chiar și în acest context, ai găsit o oportunitate pentru a scrie un text foarte haios. Mi s-a părut
Foarte tare. Vreau să vorbim despre asta după publicitate. Aș vrea să-mi povestești și câteva secvențe cu mari actori, cu care, legate de mari actori cu care ai jucat. Că ai jucat, din fericire, cu poate cei mai tari actori de comedie din România. Cu siguranță. Toate comedia, da. Vreau să te rog să faci și un top 3 al comediei românești. Da. Poate povestești din America, din turnele din America. Vorbim despre multe alte lucruri și despre bani. De ce nu? Am înțeles că e o pensie uriașă și vreau să le spui oamenilor despre ce pensie este vorba. Mi se pare... Nu. Prefer să nu mai vorbim de pensie. Da. Eu zic că merită. Rămâneți cu noi, ne revedem cu Jean Paler. Nu aveți foarte des ocazia să-l vedeți pe micul ecran, pentru că e foarte ocupat, multe turnee, încă e activ, își lasă părul foarte lung și vrea să cucerească femeile în continuare. Da. Rămâneți cu noi, ne revedem imediat.